Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Cu cine joacă Manchester United? Cu Villarreal. În ligă. În ligă, păi unde? Cu Villarreal. Când? Mâine. Villarreal. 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 Așa ziceam și eu când eram mic. Zău? Da. Și de ce zici Via? Că așa se citește WL în limba spaniolă. Ai greșit. Se citește L. Cum? L. Villarreal. Păi da. Păi nu Via. Dar noi n-avem litera. Da. Zic de Rolando. Sunetul de fapt. Hai mă că am uitat că face pregătire la spaniolă. Da. Zic de Rolando. Rolando. Cristiano. Da, Cristiano Rolando. Cristi, cum îi zice. Cristi. Așa. E conflict mare la Manchester United. Pe ce? Pentru că s-au luat de la mâncare. Nu cred. Da. Practic și pe ei preocupă, cred, foarte mult chestia asta. Ca și pe noi. Asta preocupă toată planeta. Da. Cristiano Ronaldo încearcă să-și impună la cantină preparatele sale favorite, a aflat presa. Da. Deci el fiind acolo o vedetă mare, zice aici, vă spun eu ce să mănâncă. Mănâncă cum, fiți atenți. Cu echipierii de la Manchester, ci că strâmbă din nas, nu le place deloc. Șefii lui United, ce s-a întâmplat? Șefii lui United au schimbat meniul după gustul Cristiano. Cristiano a zis, asta e foarte bun, mie îmi place. Și lui îi place foarte mult un preparat absolut, nu se poate digera așa ceva, e necomestibil. L-am încercat și eu, în Portugalia. Da, mă, că e bun. E tradițional. Bacalau con nu știu ce. E cod mănânci. Sărat. O dată de două ori mănânci. E bun. Da, adică nu e cod prins și făcut la grătar. Cod oricum nu e cine știe ce pește mie nu-mi place. Dar asta e un bacalau super sărat. Un cod super sărat. Așa? Da? E un cod se ține în apă la desărat peste noapte. Ca să-ți imaginezi cum e. Știi? Potroacă, cum îi zice. Da. Pe vremea Ceaușescu am cumpărat toată hamsii congelate. Era un bloc de ăsta de gheață. Și m-am dus la amicul meu Ovidiu și am zis, bă, am găsit hamsi, hai să le facem noi cu mălai, cum să face, știi? Erau atât de sărate, nu, pur și simplu nu puteau fi mâncate. Și pentru că nu prăjisem decât jumătate, le-am pus în apă, cred că unele le-au și înviat, le-am pus în și le-am lăsat două zile în apă, în speranța că se mai desărează. Și nu s-au desărat. Deci cam în stilul ăsta este bacalau, ingredientele sunt cod sărat, ouă, cartofi și măsline. În cazul în care ai nevoie de puțină sare suplimentară. Și asta se face, se dă la cuptor și se mănâncă. A, la cuptor? Da. Mă așteptam să fie un fel de salată orientală. După ce ingrediente. Codul se deserează, cum am zis, cu echipierii l-au refuzat și Ronaldo mai are un fel de mâncare la care ține foarte mult. Și pe ăla vrea să-l impună. Ia, mă ligă cu smântână. O fierte. Așa. O fierte. O, bă, că e fiert pe ouă, da, ca să zic ouă. Așa. Quinoa și avocado. Quinoa. Super. Quinoa. Asta cred că Juliana apreciază. Quinoa da. Nu mâncați și voi? Că quinoa? Sunteți la regimul ăsta numai acum? Numai cu forța. Păi cum? Ocazional să știi că am învățat să apreciez quinoa. Da. Da, îți mai trebuie un ou și niște avocado și ai rezolvat problema. Știi cum sunt? Ieri am început acest regim, care are număr limitat de calorii, da. Și primesc mâncare la casolet. Și mâine îl termin. Într-o săptămână. Da. Deocamdată l-am luat 5 zile. Așa. Să știi că mai mult de 10 zile n-am reușit să țin niciodată regimul ăsta. Acum mi-am propus zis o lună. L-ai ținut o lună. Mi-am propus o lună. V-am zis vouă, da. Eu chiar am ținut atunci. Mai schipam cheruța în frigider. Cum ar veni. Da, și ieri mă simțeam ca bietul Ivan Denisovici. O zi din viața lui Ivan. Deținutul lui Solzhenitsyn. O zi din viața unui deținut în gulagul... Îmi pare rău, nu. E ușor de citit. Ok. O să-mi fac ochelari. Care mânca, cum să zic, fiecare firimiturică din ce primea de mâncare, așa mă simțeam și eu. Fiecare firmitură mă uitam, ia uite, mai e o boabă de orez aici. Dă-o încoace, nu pierdem nimic. Vezi că ambalajul nu e de comestibil. Deci, pe măsură ce mâncam, mi se făcea mai foame, când mă uitam cum se termină. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.